lăsat să iași la mic vlog. Am postat acum, nu știu, familia, nașii mei, vrăjitori, Mr. Bean. Ok. La 9 și fără sfert începe mici pulei. Eu nu mă uit. Eu mă uit uneori. Decât astăzi să mă uit. Mâine nu să mai uit. Ok, dar la ce să mă uit să-mi bag? Da, a început fix. La fix, oh my fucking god. Ok. Mă uit la Mr. Bean pentru că Mr. Bean e un om fără creieri. Ok. Și uite, dansează cursul la ce... Și pe aia să dea cu el în cap. Oh my god. Azi o să filmăm, încearcă să nu râzi sau încearcă să râzi sau încearcă amândouă. Și eu bătă ce mă? The fuck? Vreți înțelegi ce a zis? Hai, pătrai! Se uită babele astea la Wrestling. Pătrai, pam! Sunt... Acum, Wrestling imediat! Hihihi. Când o bine vorba de wrestling, de ce nu facem una? Ok, hai să nu facem un wrestling ever. Și asta e decât să fac. Puțin, un pat. Și hai putrai! Campionul mondial! Nu uitați să apăsați like, să dați și subscribe și ne vedem data viitoare. Apasă tu, apasă. Nu poți. Ia uitați-vă cum ușa în iepures, bă. Happy lit, dacă fly. Pa, pa.